Lampă. Aici mă găsesc pe YouTube. Pe YouTube aici. Dă-nu-ți pe curarul alea joile. La YouTube mă găsiți aici. Sabin, am canal de YouTube, mă găsești pe YouTube. Serios. Te găsesc, dar pe eu... Nu, mă caz pe YouTube. Când eu... Când așa? Da, aici am un liba pe YouTube. Ales oilor aici. Dă-nu-ți. Aia, filmează pe el, acolo, pe ce e el. Păi nu, vezi, nu. În asta, atenție să fie el. Și tu cu bică pe... Nu mă lăs mai jos, zile. Le vede, băi, dar mi-am mutat un pahar undeva. Ce-ți mândră și cornute? Și clăsător ferfunche. Aici a intrat pe canalul meu de YouTube. Eu am canal de YouTube, băi. Hai că am un pahar lăsat undeva. Pe curariu. Strungașul. Anca de la Hordoani. Anca, fă cu mâna aici la YouTube. Așa. Bă, să am noroc în viață. Avea loc în are, că el n-are bani, niciodată n-are bani. Am mine aleg oile. Parcă dacă mă duc să-mi ia sosul. Valer, Login. să-i dau eu? Așa te vreau, filmare, așa. Ești pe YouTube? Uitați canalul meu de YouTube. Aici o fată frumoasă. La canalul meu de YouTube. Doi, frate. Toată lumea zice să fac canal de YouTube și am un fac. Nu-i cauți ceva, șovnici. Pe Ionuț, Nu împingi. pe Baba Valerie. Măi, Așa. ce-o faci să muzie Gonicu Popa? Dă-nu-ți pe curariu ca tăuile. Sabine au fost oile mânchile cu jumătate de ucinici. Nu împărți el ca dracu, așa. Ia uite, spun la baite să mă cate Farul Andrei pe YouTube și mă găsa și aici cu uile, că postez am uile. Bă, om, Baba Valerie. Da, da. Tăte, filmare o bag pe YouTube. taci, că eu am auzit că ne-am... Ia acolo n-ai Valeruț. Bă, la așa de acolo, nu e așa. A, aceea. Bele! Valeruț, de la Hordon. 13.000 de ani. Hai că te bag pe YouTube, am YouTube. Canal de YouTube. Baba Valerie nu știi Italii. Nu știu, dar eu le cată la cui? Nu mă, vreau să-ți fac eu vouă, nu amele le Alesurilor, 15 septembrie 2020. 15 băi azi! Auzi că 14 sunt oamenii, auzi că 15. 14 anișoară că e 14. Ce crezi asupra Nicolipă? 14 ziua Cruz și alegem oile. Urmează canalul meu de YouTube. Aici arătăm pe toată lumea. Auzi că 7 acum. 7? Auzi că 7 acum. Auzi că 7. Nu 7 trecute? Da, dacă aveți 7, hai că dă pe YouTube să vedem, aveți 7. Băi, dar am avut un bar mic, unii. Bașul de la Hordoani. Nu pune așa. De la mine. Custi că ți apare. Și acum dai bani de filmare. Uite aici canalul meu de YouTube. Mă urmărești pe canalul meu de YouTube, că am un YouTube. Am YouTube. Așa, hai că vă lăs să vă pun o muzică.